Ce? A, da, ai văzut? Dar știi de ce a făcut așa, nu? Și-a dat seama că ieșim. Noi o să controlăm clubul ăsta fără să-și dea seama ăla. O să iasă din club cine vrea pula noastră. Hai bă, ce faci? Hai că m-a ajutat ăsta și am luat-o pe Mandy. Băi, îl ține în viață. Băi, l-a ținut. Uite coaie ce-i face, băi, mă. Ăsta și-a dat superul să plece. Mama, poate l-a luat pe Nico. Du-te. Da. Vine mă amândoi în echipă la fix când își dădea viață, băi, văzut? N-am fost mă amândoi? Ba da, fix când și-a dat viață, i-au făcut și astea când după ceilalți. Secundă aia, dacă dădea o secundă mai târziu. Nu vrea viața și o bătea sigur. Stai că-l iau. Băgă-mea și pula mea, Nico. Salamanul, Nico. Bine? Aveți grijă. M-a spart ăsta cu un spart de pere, zici că e cel mai mare killer. Deci elibează ca să aibă loc să tragă, mă. Băgă-mea și pula. Nu trebuia să o consumi cu voi. Trebuia să aștept zona. Stai acolo, stai acolo. Băgă-mea și pula. Bă, nu ești. De unde mă știu pe mine, mă gândesc? Oaie, uite ce dau în idă, îi cărcă la viața, băgă-mea. Bine, mă. Bravo. La final, am dat-o noi doi, pa. Nu mai joacă, mă? Bagă mă pe Cosmin. Ca să știi, nu am scăzut și hai să jucăm cu Cosmin că noi am scăzut. Noi am făcut 930, ca să știi. Amândoi. Arată-i, mă, Vettel-ul. I-am arătat, mă, lasă-l. Uite-te și tu, numai victorii. Te uiți, mă? Da, mă, să nu fiu eu atent să mă bată ca să pierd.
Lasă-l mă că mă intră o dată. Mamă că ăsta dă invite la 50.000. Intră o dată mă pentru mine. Nu intru. Nu am chef să ascult guri. Ești prost de bobu în cazul ăsta. Ia, așteaptă că mi se pare că intră ăsta de 62.000 al meu. Să termine meciul. Cum îl cheamă? Alex. Moarții lui nu joacă. Hai mă, jucăm cu randomii? Ca mea-și pula în Shelly. Și moarți. S-a dus. Mamă, ce tare! Mamă, ce... Îți dai superul? Bine, mă. Bă, coaie! Mamă, tu și cât de rău l-ai lăsat? Îmi dau seama că am și tu toată ultima dată. Coaie! Așa. Cu toate că mă mergea pe aia, că avea și ultima dată, nu mă apucat cu noi. Asta stă bun să fac pula morții mă. Ai mă grijă că scude ultima dată. Bine, mă? N-a fost proastă. Nu. Asta scude ultima dată. Foc. Oh. E unul din club care m-a spart la fiecare meci se uită.